A fost umilită și forțată să părăsească locul ei. Dar la doar câteva minute mai târziu, aceeași însoțitoare de zbor care o făcuse de rușine se confrunta cu consecințe pe care nimeni nu le-ar fi putut prezice. Ceea ce s-a întâmplat în timpul acestui zbor avea să schimbe totul, nu doar pentru oamenii de la bord, ci și pentru întreaga companie aeriană. Înainte de a începe, spuneți-ne în comentarii de unde ne urmăriți astăzi. Și dacă vă plac poveștile ca aceasta, asigurați-vă că dați like, distribuiți și vă abonați pentru mai multe. Ava Carter a pășit în avion cu o încredere calmă care a întors câteva priviri. Purta un sacou croit pe măsură peste o rochie elegantă, buclele ei naturale încadrați fața. Într-o mână ținea o geantă de laptop din piele, iar în cealaltă, biletul ei de îmbarcare. A început să meargă pe culoar, aruncând o privire la numerele locurilor pe care le întâlnea. Comportamentul Avei era calm și compus, dar în ochii ei se putea observa o determinare tăcută care sugera că era cineva care nu se lăsa ușor intimidat. Când a ajuns la locul ei desemnat în clasa 1, a zâmbit politicos pasagerului de lângă ea și a pus geanta în compartimentul de deasupra. S-a așezat, scoțând un mic caiet și un pix, și a început să noteze câteva observații. Concentrarea ei era complet pe sarcina sa, nefiind atentă la privirile curioase pe care le primea din când în când de la ceilalți din jur. La scurt timp, Miranda Scott, una dintre însoțitoarele de zbor, a trecut rapid prin cabină. Miranda, în uniforma ei impecabilă, avea o privire ascuțită care părea să inspecteze fiecare pasager pe care îl întâlnea. Privirea ei s-a oprit asupra Avei, iar ea a eitat. Ceva la Ava i-a atras atenția, deși nu era imediat clar ce anume. Expresia Mirandei s-a strâns, iar ea s-a apropiat, oprindu-se chiar lângă locul Avei. "Scuzați-mă," a spus Miranda într-un ton politicos, dar cu un ușor ton de autoritate. "Pot să văd biletul de îmbarcare, vă rog?" Ava a ridicat privirea, surprinsă, dar neafectată. A predat biletul de îmbarcare cu un zâmbet mic. "Desigur." Miranda a scanat biletul și a frunțit ușor din sprâncene. "Acesta este pentru clasa 1? "Da," a spus Ava simplu, cu vocea stabilă. "Așa este." Frunțile Mirandei s-au adâncit, de parcă încerca să reconcilieze ceva în mintea ei. După o scurtă pauză, a returnat biletul de îmbarcare fără alte cuvinte. Buzele ei s-au strâns într-o linie strânsă în timp ce se îndepărta, dar comportamentul ei sugera că nu era încă terminată. Ava, între timp, a ignorat interacțiunea. S-a întors la notițele ei, pixul mișcându-se constant pe hârtie. Nu a observat că Miranda vorbea în șoaptă cu o altă însoțitoare de zbor aproape de bucătărie, aruncând priviri înapoi în direcția ei. Tensiunea de pe fața Mirandei era clară chiar și de la distanță. Nu a trecut mult timp până când Miranda s-a întors, de data aceasta cu un aer mai autoritar. "Doamnă Carter, ați putea să vă dați la o parte pentru un moment? Trebuie să verific ceva." Ava a clipit, surprinsă, dar calmă. S-a ridicat, luându-și geanta de laptop cu ea și a urmat-o pe Miranda spre bucătărie. Pasagerii din clasa 1 schimbau priviri curioase, șoptind între ei. Poziția Avei a rămas intactă în timp ce stătea în spațiul îngust, așteptând ca Miranda să vorbească. "Va trebui să vă rog să vă mutați la un alt loc," a spus Miranda, încrucișându-și brațele. "Se pare că a existat o greșeală cu rezervarea dumneavoastră." Ava și-a înclinat ușor capul, fruntea ei încrețindu-se. "O greșeală? Nu cred. Am rezervat acest bilet acum câteva săptămâni și a fost confirmat. Ați putea verifica din nou?" Tonul Mirandei a devenit mai rece. "Am verificat deja. Nu cred că acest loc este potrivit pentru dumneavoastră. Va trebui să vă rog să luați un loc în cabina principală." Cuvintele au atârnat în aer, iar pentru prima dată, expresia Avei s-a schimbat. O scânteie de necredință, de supărare a trecut pe fața ei, dar și-a recăpătat rapid compunerea. "Nu înțeleg. Biletul meu este valid. De ce ar trebui să mă mut?" Miranda s-a rigidizat, vocea ei coborându-se într-un șoaptă mai aspră. "Nu am timp să explic. Fie vă mutați, fie va trebui să chem securitatea să ajute." Ochii Avei s-au micșorat ușor, dar a dat din cap odată, întorcându-se liniștit la locul ei pentru a-și aduna lucrurile. Întreaga cabină părea să observe acum, murmurele crescând în intensitate. Pe măsură ce Ava mergea spre spatele avionului, însoțită de Miranda, putea simți privirile altor pasageri urmărind-o. Și-a ținut capul sus, dar strângerea pe geanta ei de laptop s-a întărit ușor. Când au ajuns în cabina principală, Miranda a făcut un gest spre un loc gol din rândul din mijloc.
Ava și-a pus geanta sub scaun și s-a așezat. Fără un cuvânt, Miranda s-a îndepărtat, lăsând-o pe Ava să se acomodeze în noul ei loc strâmt. Ava s-a uitat pe fereastră. Fața ei era calmă, dar gândurile ei erau evident în mișcare. Undeva între frustrare și necredință, Ava a scos telefonul din geantă și a început să tasteze un mesaj. Când a apăsat pe trimite, un zâmbet mic, conștient, i-a apărut pe colțurile buzelor. Ava a stat liniștită în noul ei loc, expresia ei fiind de neînțeles. Zgomotul motoarelor avionului umplea cabina, dar tensiunea din jurul ei era palpabilă. Câțiva pasageri aruncau priviri simpatice în direcția ei, în timp ce alții își întorceau rapid privirea, prefăcându-se că nu observă situația awkward. Ava i-a ignorat pe toți, concentrarea ei fiind complet pe telefon. A derulat prin contacte și a făcut un apel rapid, menținându-și vocea joasă, dar fermă. Bună, sunt eu, a început ea. Am nevoie de o favoare. S-a întâmplat ceva și aș dori să fie rezolvat imediat. Da, sunt încă în avion. Nu e nevoie să escaladez încă. Doar așteaptă semnalul meu. A încheiat apelul la fel de repede cum la început, alunecând telefonul înapoi în geantă. Calmarea ei era neliniștitoare, aproape ca și cum știa ceva ce nimeni altcineva nu știa. Înapoi în clasa 1, Miranda își desfășura îndatoririle cu un sentiment de satisfacție. Verifica alți pasageri, zâmbind politicos și asigurându-se că băuturile erau servite. Totuși, gândurile ei continuau să se întoarcă la Ava, era ceva în comportamentul ei care o neliniștea pe Miranda, deși nu putea să-și dea seama exact ce anume. Din punctul de vedere al Mirandei, ea a gestionat situația în mod corespunzător. Totuși, o îndoială persistentă rămânea în mintea ei. Între timp, Ava a aruncat o privire la însoțitoarea de zbor desemnată în cabina principală, o tânără pe nume Clara. Spre deosebire de Miranda, Clara părea mai empatică. S-a apropiat de Ava cu precauție, ținând o cană cu apă. Doamnă, este totul în regulă? A întrebat Clara cu bâlâândețe, ochii ei fiind plini de îngrijorare. Ava a ridicat privirea, zâmbetul ei fiind cald, dar scurt. Sunt bine, mulțumesc. Doar o mică confuzie, presupun. Clara a eitat, simțind clar că era mai mult în poveste, dar comportamentul compus al Avei descuraja orice întrebare suplimentară. Anunță-mă dacă ai nevoie de ceva, a spus Clara, punând apa pe tavă înainte de a se îndepărta. Pe măsură ce zborul continua, Miranda rămânea inconștientă de efectul de undă pe care acțiunile ei îl declanșaseră. Ava, pe de altă parte, era complet în controlul situației. S-a lăsat înapoi în scaun, observând norii de afară, degetele ei bătând ritmic pe brațul scaunului. Exteriorul ei calm ascundea furtuna care se pregătea sub suprafață. Ava nu era genul de persoană care să lase ceva de genul acesta să treacă, dar nici nu era genul care să-și piardă cumpătul. Preferă precizia haosului și își pusese deja planul în mișcare. Au trecut 7 minute înainte ca o voce să răsune prin intercom. Doamnelor și domnilor, dorim să vă mulțumim că ați zburat cu noi astăzi. Sperăm că vă bucurați de zbor. Dacă aveți nevoie de ceva, nu uitați să anunțați unul dintre membrii echipajului nostru. Privirea Avei s-a îndreptat spre partea din fața avionului, expresia ei fiind de neînțeles. A scos din nou caietul, notând o singură linie înainte de a-l închide cu un zgomot decisiv. Indiferent care era următoarea ei mișcare, era clar că era pregătită pentru ea. Cabina s-a așezat într-un ritm liniștit, pasagerii fiind absorbiți în cărțile, filmele sau conversațiile lor liniștite. Ava a rămas nemișcată în scaunul ei, expresia ei fiind calmă, dar cu o intensitate care sugera că ceva se pregătea sub suprafață. Miranda, totuși, părea mai relaxată, mișcându-se prin rutina ei cu eficiență practică. A aruncat o privire în secțiunea de clasă 1 în timp ce servea băuturi, simțind un mic sentiment de victorie. Problema fusese rezolvată, iar orice disconfort pe care l-ar fi cauzat era acum în trecut. Dar trecutul era departe de a fi uitat. Ava s-a plecat ușor înainte în scaun și și-a deblocat din nou telefonul. Degetele ei au plutesc peste ecran înainte de a tasta un mesaj scurt și criptic. Vor suna în curând. Anunță-mă când e gata. A apăsat pe trimite, strălucirea slabă a telefonului iluminându-i fața compusă. Mesajul a trecut neobservat de pasagerii din jur, care erau fie distrași, fie de interesați. Buzele Avei s-au curbat într-un zâmbet subtil, dar ochii ei purtau o ascuțime pe care Miranda ar fi găsit-o neliniștitoare dacă ar fi observat-o în fața avionului.
Miranda s-a apropiat de bucătărie și a schimbat câteva cuvinte cu o altă însoțitoare de zbor, Denise. Denise, mai în vârstă și mai experimentat, fusese cu compania aeriană timp de ani de zile și adesea acționa ca un mentor pentru membrii mai tineri ai echipajului. Miranda s-a aplecat, vocea ei fiind joasă. "Ai văzut acea femeie mai devreme?" a întrebat ea, aruncând o privire subtilă în direcția Avei. Denise a ridicat o sprânceană. "Care?" "Cea pe care am mutat-o." "În economie," a clarificat Miranda. "Avea un bilet pentru clasa 1, dar ceva la ea nu mi s-a părut în regulă. Părea că nu se potrivește." Denise a frunțit din sprâncene, sprijinindu-se de teșghea. "Nu se potrivește? Ce vrei să spui?" Miranda a eitat, realizând că trebuie să fie atentă. "Adică, am avut un sentiment. E mai bine să fii precaut decât să regreți. Nu-i așa?" Frunțile lui Denise s-au adâncit. "Un sentiment nu înseamnă că poți muta pe cineva fără motiv. A făcut ceva greșit?" "Nu." "Da." Denise a întrerupt-o cu o privire ascuțită. "Ar fi bine să speri că asta nu se va întoarce împotriva ta, Miranda. Pasagerii din clasa 1 nu suportă să fie mutați, iar compania aeriană nu face excepții." Miranda a deschis gura pentru a răspunde, dar înainte să poată, telefonul de zbor din bucătărie a vibrat. Denise l-a ridicat, expresia lui fiind neutră în timp ce asculta. Un moment mai târziu, fruntea lui s-a încrețit și a aruncat o privire către Miranda cu un amestec de curiozitate și îngrijorare. "Este pentru tine," a spus el, întinzându-i telefonul. Inima Mirandei a sărit un bătăi. A eitat înainte de a lua telefonul, degetele ei strângându-se în jurul receptorului. "Aici, Miranda," a spus ea cu precauție. Vocea de la celălalt capăt era calmă, dar fermă. "Aceasta este biroul executiv al companiei aeriene. Am primit o plângere directă despre un incident care implică un pasager din clasa 1. Va trebui să ne oferiți un raport detaliat la aterizare. Până atunci, asigurați-vă că toți pasagerii sunt tratați cu respect și evitați să modificați în continuare aranjamentele locurilor fără o justificare corespunzătoare." Fața Mirandei s-a palidit ușor pe măsură ce greutatea cuvintelor s-a instalat. "Da, desigur," a bâigeuit ea. "Voi avea grijă ca totul să fie gestionat corespunzător." Când a închis, mâna ei tremura ușor. Denise o urmărea cu atenție, expresia lui fiind de neînțeles. "Ce se întâmplă?" "Nimic," a murmurat Miranda, dar marginea nervoasă din vocea ei i-a trădat-o. A aruncat o privire spre cabina principală unde Ava stătea, figura ei calmă căpătând acum o semnificație complet nouă. Pentru prima dată, Miranda a simțit o scânteie de neliniște. Ava, așezată liniștită cu caietul închis pe genunchi, părea oblivioasă la apelul telefonic. Dar pe măsură ce Miranda se întorcea la îndatoririle ei, buzele Avei s-au curbat într-un zâmbet subtil. Tocmai începuse să schimbe cursul, iar Miranda abia începea să-și dea seama de furtuna care se îndrepta spre ea. Miranda a încercat să-și alunge neliniștea în timp ce se mișca prin cabină, dar apelul telefonic a rămas în mintea ei ca o umbră. S-a forțat să se concentreze, zâmbind pasagerilor și îndeplinindu-și îndatoririle cu o precizie robotică. Totuși, privirea ei continua să alunece spre Ava, care stătea liniștită în cabina principală, neafectată și calmă. Era neliniștitor modul în care Ava părea atât de compusă, de parcă știa ceva ce Miranda nu știa. Între timp, Ava s-a lăsat înapoi în scaun, aruncând din când în când o privire la ceas. A încrucișat picioarele și a ridicat revista de zbor, răsfoind-o absent. Pentru oricine o observa, părea relaxată, de parcă nimic din ziua ei nu fusese perturbat. Dar în mintea ei, fiecare pas al planului ei se desfășura exact așa cum își propusese. Însoțitoarea de zbor, Clara, s-a apropiat din nou de Ava, comportamentul ei amabil fiind un contrast puternic cu ostilitatea anterioară a Mirandei. "Scuzați-mă, doamnă," a spus Clara cu bâlâândețe. "Doriți ceva de băut? Poate o gustare?" Ava a ridicat privirea, oferind un zâmbet politicos. "Doar apă, vă rog." Clara a dat din cap și s-a întors câteva momente mai târziu cu o cană de apă și un șervețel mic. A așezat-le cu grijă pe masa Avei. "Dacă aveți nevoie de altceva, anunțați-mă," a adăugat ea cu amabilitate. Ochii Avei s-au îmblânzit. "Mulțumesc, Clara," a spus ea, aruncând o privire la ecusonul ei. Tonul ei era cald, iar recunoștința ei era sinceră. Clara a zâmbit ușor și s-a îndepărtat, lăsând-o pe Ava cu gândurile ei. Miranda a observat schimbul de la distanță,
neliniștea ei crescând pe măsură ce Ava interacționa cu Clara, atât de compusă și politicos, încât nu se potrivea cu narațiunea pe care Miranda își construise. O deranja mai mult decât îi plăcea să admită. A simțit o dorință inexplicabilă de a-și reafirma controlul asupra situației, dar știa că trebuie să fie atent acum. Apelul de la biroul executiv făcuse acest lucru clar. Pe măsură ce avionul zbura la 30.000 de picioare, zgomotul motoarelor oferea un fundal constant tensiunii care se acumula în pieptul Mirandei. S-a îndreptat din nou spre bucătărie, unde Denis era ocupat să pregătească următoarea rundă de băuturi. Totul în regulă? A întrebat Denis, aruncând o privire la ea. Miranda a eitat, apoi a dat din cap. Da, bine, a spus ea scurt, dar Denis nu era convins. S-a aplecat mai aproape, vocea lui fiind joasă. Ascultă, orice s-ar întâmpla, mai bine sper că nu ai deranjat pasagerul greșit. Clasa 1 nu este pentru amatori, Miranda. Acești oameni au conexiuni. Miranda s-a rigidizat la cuvintele lui, dar nu a spus nimic. În schimb, s-a ocupat cu aranjarea cupelor, deși mintea ei era departe de sarcină. Avertizarea lui Denis a lovit un nerv. Cine era, de fapt, Ava Carter? Și de ce avea impresia că o judecase greșit? În același timp, telefonul Avei a vibrat liniștit în poala ei. A aruncat o privire la ecran, expresia ei fiind de neînțeles. Mesajul era scurt. Totul e pregătit. Te monitorizează. Ava a alunecat telefonul înapoi în geantă fără un cuvânt și a luat o înghițitură de apă. Mișcările ei erau deliberate, calme și nepăsătoare, de parcă ar fi avut tot timpul din lume. Tensiunea subtilă dintre Ava și Miranda nu a trecut neobservată de câțiva pasageri observați. Un bărbat dincolo de culoar de Ava s-a plecat ușor și a șoptit. Acea însoțitoare de zbor ți-a făcut probleme, nu-i așa? Ava s-a uitat la el, expresia ei fiind neutră. Nu este nimic ce nu pot gestiona, a răspuns ea cu bâlâândețe. Bărbatul a ridicat o sprânceană, simțind că este mai mult în poveste, dar nu a insistat. Ava și-a întors privirea spre fereastră, observând întinderea nesfârșită a norilor. Exteriorul ei calm masca satisfacția liniștită pe care o simțea. Roțile se învârteau, iar Miranda nu avea idee cât de departe ar putea ajunge consecințele acțiunilor ei. Înapoi în secțiunea de clasă 1, Miranda simțea cum neliniștea ei se adâncește. Fiecare minut care trecea părea să se întindă la nesfârșit, greutatea apelului telefonic anterior apăsându-i. Nu putea să scape de sentimentul că ceva urma să se întâmple, ceva ce nu va putea controla. Atmosfera din cabină devenea tot mai grea cu fiecare minut care trecea, deși avionul în sine rămânea stabil în zbor. Mișcările Mirandei erau mai rigide acum, pasul ei odată încrezător fiind înlocuit cu priviri nervoase. A încercat să se mențină ocupată verificând centurile de siguranță și distribuind băuturi, dar mintea ei revenea mereu la Avagi de fiecare dată când Miranda arunca o privire spre cabina principală. Ava părea la fel de calmă ca întotdeauna, stând cu un aer de autoritate tăcută care o neliniștea pe Miranda. Ava, între timp, părea neafectată. A continuat să se uite pe fereastră, notând din când în când ceva în caietul ei. Acțiunile ei păreau atât de banale, totuși exista un curent de scop în tot ceea ce făcea. Pasagerii așezați în apropiere nu puteau să nu observe compunerea ei, contrastând puternic cu neliniștea crescândă a Mirandei. Șoaptele au început să circule printre ei, deși nimeni nu îndrăznea să vorbească deschis despre tensiune. Disconfortul Mirandei a atins un punct de rupere când Denis s-a apropiat din nou de ea în bucătărie. I-a întins o notă pliată, expresia lui fiind de neînțeles. Căpitanul vrea să te vadă, a spus el liniștit. Ce? De ce? A întrebat Miranda, vocea ei fiind mai ascuțită decât intenționase. Denis a ridicat din numeri, deși exista o ușoară notă de dezaprobat în privirea lui. Nu a spus, doar du-te. Reluctant, Miranda s-a îndreptat spre cockpit. Când a intrat, ușa s-a închis în urma ei, sigilând-o de cabină. Căpitanul Harris, un bărbat de vârstă mijlocie cu un comportament calm, dar autoritar, s-a întors să o privească. Copilotul lui a aruncat o privire scurtă la ea înainte de a-și întoarce atenția la comenzile avionului. Miranda, a început căpitanul Harris, tonul lui fiind măsurat. Am primit un alt apel de la biroul executiv. Inima Mirandei i-a căzut. Domnule, eu. Căpitanul a ridicat o mână, tăind-o. Este serios. Pasagerul pe care l-ați mutat, doamna Ava Carter, nu este doar un pasager obișnuit. Este conectată la Consiliul de Administrație al companiei aeriene.
Suntem sub ordine directe să ne asigurăm că este tratată cu cel mai mare respect pe durata zborului. Gura Mirandei s-a uscat. Nu știam, a bâigeuit ea. Am crezut. Ce ai crezut? A întrerupt căpitanul Harris, vocea lui devenind mai fermă. Sau ai presupus, pentru că din locul meu, pare că ai acționat fără motiv. Asta este inacceptabil. Miranda a deschis gura pentru a se apăra, dar nu i-au venit cuvintele. Căpitanul a suspinat, frecându-și tâmplele. Iată ce se va întâmpla. Te vei întoarce la îndatoririle tale și te vei asigura că nu mai există incidente. Când aterizăm, vei oferi un raport complet echipei de la sol. Până atunci, nu te apropia de doamna Carter decât dacă este absolut necesar. Este clar? Da, domnule, a murmurat Miranda, obrașii ei fiind înroșiți de rușine. Căpitanul a dat din cap spre ușă. Dispersat. Miranda a părăsit cockpitul, mintea ei fiind învăluită de gânduri. S-a întors în bucătărie, unde Denis i-a aruncat o privire întrebată. A ignorat-le, în schimb a luat un tăvă cu băuturi și s-a forțat să se miște prin cabină. Mâinile ei tremurau ușor în timp ce turna cafea pentru un pasager din clasa 1, vărsând câteva picături pe tavă. A blestemat în șoaptă, ștergându-le rapid. Înapoi în cabina principală, Ava rămânea neafectată, fiecare acțiune a ei fiind deliberată și măsurată. Pe măsură ce Miranda trecea pe lângă ea, Ava a aruncat o privire scurtă, ochii ei întâlnindu-se cu ai Mirandei. Pentru o fracțiune de secundă, nu a existat răutate în privirea ei, doar o calmă neliniște, de parcă știa exact cum se va termina totul. Miranda și-a accelerat pasul, retrăgându-se din nou în bucătărie. Pentru prima dată în cariera ei, s-a simțit complet în afara controlului și a urât asta. Dar în adâncul ei, nu putea să scape de sentimentul că tocmai făcuse cea mai mare greșeală din viața ei. Pașii Mirandei s-au împiedicat în timp ce se întorcea în bucătărie, respirația ei fiind neregulată. A încercat să se concentreze asupra sarcinilor de față, dar cuvintele căpitanului îi răsunau în minte. Este conectată la Consiliu. Expresia a lovit-o ca o lovitură în stomac. Cum a putut să treacă cu vederea ceva atât de important? Miranda se mândrea cu instinctele ei, dar acum aceleași instincte păreau că o trădează. S-a sprijinit de teșghea, mâinile ei strângându-se strâns de marginea acesteia. Denis o urmărea din colțul ochiului în timp ce termina de aranjat căruciorul cu gustări. O să-mi spui ce se întâmplă? A întrebat el, tonul lui fiind precaut, dar curios. Miranda a eitat, dezbătând dacă să se confeseze. În cele din urmă, a suspinat, vocea ei fiind joasă. Femeia pe care am mutat-o are legături cu Consiliul. Căpitanul mi-a spus tocmai. Denis s-a îndreptat, expresia lui trecând de la curiozitate ușoară la alarmă. Consiliul? Ești serioasă? Miranda a dat din cap, fața ei fiind palidă. Nu aveam idee. Am crezut. Nu știu ce am crezut. Pur și simplu nu părea. S-a oprit, realizând cum sunau cuvintele ei. Denis a încrucișat brațele, tonul lui fiind ascuțit. Nu părea ce, Miranda? Ca cineva care aparține în clasa 1. Miranda nu a răspuns. Nu putea. În schimb, s-a întors, prefăcându-se că se ocupă cu inventarul. Denis a clătinat din cap, un amestec de necredință și dezamăgire strălucind pe fața lui. Între timp, în cabina principală, Ava a aruncat o privire la ceas din nou. Zborul se apropia de jumătatea sa, dar nu arăta semne de nerăbdare. A ajuns în geantă și a scos telefonul, trimițând un alt mesaj scurt. Aproape timpul. Alunecând telefonul înapoi în geantă, s-a lăsat înapoi în scaun, comportamentul ei calm rămânând neclintit. Pasagerii din jurul ei deveneau din ce în ce mai curioși. Bărbatul dincolo de culoar care îi vorbise mai devreme s-a plecat ușor, vocea lui fiind abia un șoaptă. Ești sigură că ești bine? Acea însoțitoare de zbor părea destul de neliniștită mai devreme. Ava a zâmbit ușor, tonul ei fiind politicos, dar ferm. Îți apreciez îngrijorarea, dar totul este sub control. Bărbatul a dat din cap, deși părea sceptic. Încrederea Avei era indiscutabilă și îl lăsa să se întrebe dacă era mai mult la ea decât părea. În fața avionului, Miranda a încercat să-și recâștige compunerea. S-a mișcat prin cabina de clasă 1, verificând pasagerii, zâmbetul ei fiind forțat și fragil, dar nu putea să-și oprească mintea de la a aluneca. Ideea că Ava avea legături cu Consiliul companiei aeriene era suficient de rea,
dar modul în care Ava gestionase întreaga situație până acum o făcea pe Miranda să se simtă neliniștită. Ava nu își ridicase niciodată vocea, nu își pierduse niciodată compunerea. Această restricție era rară și puternică. Pe măsură ce Miranda se întorcea în bucătărie pentru a se pregăti pentru următoarea rundă de servicii, un sunet a răsunat prin cabină, semnalizând un anunț în curs. Vocea capitanului a venit prin intercom, calmă și profesională. Doamnelor și domnilor, acesta este capitanul vostru vorbind. Vrem să vă mulțumim că ați ales să zburați cu noi astăzi. Zborul nostru decurge fără probleme și suntem pe drumul cel bun pentru o aterizare la timp. Vă rugăm să continuați să vă bucurați de zbor și, ca întotdeauna, nu uitați să anunțați echipajul nostru dacă aveți nevoie de ceva. Anunțul era de rutină, dar Miranda simțea fiecare cuvânt ca pe un memento al greșelilor ei în creștere. A aruncat o privire spre cabina principală din nou, ochii ei aterizând pe Ava spre surprinderea ei. Ava i-a întâlnit privirea pentru o clipă, oferindu-i un mic, aproape imperceptibil, semn de aprobat. Nu era sfidător sau provocator, doar o recunoaștere calmă și încrezătoare. Acea singură gestură i-a trimis un fior pe șira spinării Mirandei. Orice plan n-ar fi avut Ava Carter, Miranda începea să realizeze că era complet nepregătită pentru el. Zgomotul motoarelor avionului umplea cabina în timp ce zborul continua, dar tensiunea dintre Miranda și Ava era imposibil de ignorat. Miranda a încercat să se concentreze asupra îndatoririlor sale, dar fiecare acțiune părea mecanică, mintea ei fiind umbrită de neliniște, a evitat să se uite spre cabina principală, dar nu putea să nu simtă greutatea prezenței Avei, de parcă tânăra calmă orchestrat ceva dincolo de vedere. În cabina principală, Ava rămânea o imagine de compunere. A aruncat o privire la ceas, apoi la ecranul mic din fața scaunului ei care afișa progresul zborului. Un zâmbet slab i-a trecut pe buze, dar a dispărut la fel de repede. S-a aplecat ușor înainte, a scos caietul și a început să scrie din nou. Scrisul ei era neat și deliberat, fiecare cuvânt fiind ales cu grijă. Pentru un privitor, părea un moment banal, dar pentru Eva, fiecare detaliu conta. Între timp, disconfortul Mirandei se adâncea. S-a întors în bucătărie și s-a sprijinit de teșghea, cu brațele încrucișate strâns. Dennis, care observase pe parcursul majorității zborului, a decis în cele din urmă să vorbească. "Ești tensionată de când ai primit acel telefon," a spus el, tonul său fiind scăzut, dar ferm. "Ce se întâmplă, de fapt?" Miranda a eitat, privirea ei fugind spre perdeaua care separa bucătăria de cabina principală. "Ți-am spus deja," a murmurat ea. "Pasagerul pe care l-am mutat are conexiuni. Unii importante." Denis a ridicat o sprânceană. "Suficient de importante încât capitanul să se implice? Asta nu sunt doar conexiuni, Miranda. Asta e o avertizare." "Ce ai făcut?" "Nu i-am făcut nimic," a răspuns Miranda, dar tonul defensiv din vocea ei o trăda. Ea nu aparținea clasei întâi, iar eu. "Ai presupus că nu aparține," a întrerupt Dennis, vocea lui fiind ascuțită. "Și acum plătești pentru asta. Uite, sunt cu această companie aeriană de ani de zile. Dacă ai trecut peste cineva cu adevărat puternic, ar fi bine să te pregătești. Oamenii ca ei nu lasă lucrurile să treacă." Miranda și-a strâns maxilarul, frustrarea ei izbucnind. Ce trebuia să fac? Nu părea. "Ce?" a tăiat Denis din nou. "Ca cineva suficient de bogat pentru a sta în clasa întâi. Ca cineva care ar putea să-și permită să zboare ca restul pasagerilor de acolo." Miranda a tăcut, mâinile ei strângând teșghea atât de tare încât articulațiile i s-au făcut albe. Denis a dat din cap, suspinând greu. "Ar fi trebuit să o lași în pace. Acum ai făcut o mizerie care e mult mai mare decât îți dai seama." Pe măsură ce Denis s-a întors la îndatoririle sale, Miranda a simțit o undă de panică cuprinzând-o. Știa că are dreptate, dar era prea târziu pentru a-și anula acțiunile. A aruncat o privire spre cabina principală din nou, inima ei bătându-i cu putere. Eva era încă așezată calm, carnetul ei acum închis și ascuns. Zâmbetul slab de pe fața ei dispăruse, înlocuit de o expresie de hotărâre liniștită. Tocmai atunci, un sunet a răsunat prin cabină. Inima Mirandei a sărit un bătăi, dar era doar semnalul pentru un apel care venea la telefonul din bucătărie. A întins mâna spre el, cu mâinile tremurând ușor. "Gali, aici e Miranda," a spus ea, încercând să-și mențină vocea stabilă. "Acesta este capitanul," a venit vocea de la celălalt capăt. "Am primit o altă comunicare din partea biroului executiv.
Au solicitat ca doamna Carter să beneficieze de un serviciu prioritar complet pentru restul zborului. Asigură-te că este confortabilă și cere-i scuze personal pentru orice inconvenient anterior. Respirația Mirandei s-a oprit în gât. Da, domnule, a reușit să spună înainte de a închide. A stat înghețată pentru un moment, greutatea situației apăsând-o. Cererea nu era doar o sugestie. Era un ordin direct, unul pe care nu putea să-l ignore. Strângându-și puținul calm pe care îl mai avea, Miranda s-a pregătit să se apropie din nou de Ava, de data aceasta știa că dinamica puterii se schimbase complet. Orice s-ar întâmpla în continuare, Miranda simțea că rolul ei în povestea care se desfășura nu mai era sub controlul ei. Miranda a ieșit din bucătărie, ținând un pahar cu apă minerală pe un tavă cu mâinile tremurând. Poziția ei obișnuită dispăruse, înlocuită de o tensiune vizibilă pe măsură ce se îndrepta spre cabina principală. Fiecare pas părea mai greu decât precedentul, greutatea deciziilor sale anterioare apăsându-i ca un ancor. Știa că nu era vorba doar de a livra apă. Era o recunoaștere tacită că trecuse peste o limită. Când a ajuns la locul lui Ava, a eitat, tava tremurând ușor în mâinile ei. Ava s-a uitat în sus, expresia ei fiind calmă și imposibil de citit. Aerul dintre ele părea să se îngroașe pe măsură ce Miranda a forțat un zâmbet care nu ajungea până la ochii ei. Doamna Carter, a început Miranda, vocea ei fiind mai bâlândă decât oricine din zbor a auzit-o vreodată. Am vrut să-mi cer scuze personal pentru orice inconvenient pe care l-ai putea fi experimentat mai devreme. A fost o neînțelegere din partea mea. Ava și-a înclinat ușor capul, privirea ei fiind ascuțită, dar compusă. O neînțelegere? A repetat ea, vocea ei fiind liniștită, dar fermă. Zâmbetul forțat al Mirandei a eitat. Da, eu nu am vrut să-ți perturb experiența. Te rog, acceptă asta ca un simbol de scuze. A așezat paharul cu apă minerală pe masa de tavă a lui Eva cu o mână ușor tremurândă. Eva a privit paharul pentru un moment înainte de a se uita înapoi la Miranda. Mulțumesc, a spus ea simplu, tonul ei fiind neutru. Dar cred că va dura mai mult decât o băutură pentru a rezolva asta. Cuvintele, deși rostite ușor, au lovit-o pe Miranda ca o palmă. A înghițit greu, palmele ei începând să transpire. Desigur, a bâigeuit Miranda. Dacă mai este ceva ce pot face pentru a îndrepta asta, te rog să-mi spui. Ava nu a răspuns imediat. În schimb, s-a lăsat înapoi în scaun, studiind-o pe Miranda ca și cum ar cântări următoarea ei mișcare. Tăcerea s-a întins suficient de mult pentru a o face pe Miranda să se agite inconfortabil. În cele din urmă, Ava a zâmbit ușor, nu unul de satisfacție, ci unul de calmă încredere. Apreciez efortul tău, a spus Eva în cele din urmă. Dar cred că compania aeriană va aborda această chestiune în mod corespunzător după ce aterizăm. Stomacul Mirandei s-a prăbușit. Menționarea companiei aeriene era un semnal clar că Eva nu lăsa incidentul să treacă. Eu înțeleg, a murmurat Miranda, coborându-și privirea. Dacă ai nevoie de ceva, nu einta să întregi. Fără a aștepta un răspuns, Miranda s-a întors și a mers înapoi spre bucătărie cât mai repede putea, fără a alerga. Obrașii ei erau înroșiți de rușine, iar mintea ei se agita cu implicațiile cuvintelor lui Ava. Era clar că situația era departe de a fi rezolvată, iar ceea ce urma era complet în afara controlului ei. Între timp, Ava a ridicat paharul cu apă minerală și a luat o înghițitură mică. L-a așezat cu grijă, expresia ei neavând nimic de spus pasagerilor din jurul ei. Părea la fel de calmă și compusă ca întotdeauna, dar în interior, Ava știa că jocul se schimbă complet în favoarea ei. Înapoi în bucătărie, Denis a ridicat o sprânceană în timp ce Miranda s-a lăsat pe teșghea, fața ei fiind palidă. Cum a decurs? A întrebat el. Miranda a dat din cap, vocea ei fiind abia un șoaptă. Nu s-a terminat. Va duce asta până la capăt. Denis a suspinat, expresia lui fiind sumbră. Ți-am spus, oamenii ca ea nu joacă jocuri. Ar fi trebuit să știi mai bine. Miranda nu a răspuns. În schimb, s-a uitat la perdeaua care separa bucătăria de cabina principală, mintea ei fiind învălmășită. Pentru prima dată, și-a dat seama că Ava Carter nu era doar un alt pasager. Era cineva care deținea mult mai multă putere decât Miranda își imaginase vreodată. Și acum plătea prețul pentru că o subestimase. Miranda a rămas în bucătărie, gândurile ei spiralează în timp ce revedea evenimentele zborului, nu se simțise niciodată atât de mică, atât de expusă în anii ei de muncă cu compania aeriană. Denis s-a mișcat în jurul ei în liniște, aruncându-i din când în când o privire îngrijorată,
dar fără a spune nimic. Era clar că știa gravitatea situației și că Miranda era complet depășită. Între timp, în cabina principală, Ava a închis carnetul și l-a pus înapoi în geanta ei. Cu o grijă deliberată, și-a ajustat postura, stând dreaptă și compusă, ca și cum s-ar pregăti pentru ceva. Zgomotul slab al conversațiilor șoptite din jurul ei ajungea la urechile ei, dar nu le dădea atenție. Focalizarea ei era neclintită, fiecare mișcare a ei fiind precisă. Nu după mult timp, interfonul a sunat din nou. De data aceasta, vocea capitanului purta un aer distinct de autoritate. Doamnelor și domnilor, vom începe în curând coborârea. Vă rugăm să vă asigurați că centurile de siguranță sunt fixate și mesele sunt în poziție verticală. Echipa de cabină, pregătiți-vă pentru aterizare. Anunțul a adus o agitație de activitate pe măsură ce pasagerii își ajustau scaunele și își asigurau bunurile. Clara, însoțitoarea de zbor atentă de mai devreme, s-a întors la rândul lui Ava, a oferit un zâmbet cald, deși era o urmă de neliniște în ochii ei. Este ceva ce pot să-ți aduc înainte de aterizare, doamna Carter? Ava a dat din cap politicos. Mulțumesc, Clara. Ai fost foarte amabilă. Obrazii Clarei s-au înroșit ușor la compliment. Dacă ai nevoie de ceva, te rog să nu eziți să întrebi, a spus ea înainte de a se îndepărta pentru a-și continua îndatoririle. Tonul calm al lui Ava o liniștise, dar tensiunea din cabină era imposibil de ignorat. În secțiunea de clasă 1, Miranda s-a ocupat cu ultimele verificări înainte de aterizare, mișcările ei fiind rigide și mecanice. A încercat să-și menține expresia neutră, dar mintea ei era o furtună de anxietate. Directiva anterioară a capitanului și cuvintele subtile, dar puternice ale lui Ava se repetau în capul ei ca un refren bântuitor. Putea simți privirile lui Denis și ale celorlalți însoțitori de zbor asupra ei, deși nimeni nu spunea un cuvânt. Pe măsură ce avionul cobora prin nori, Ava a aruncat o privire pe fereastră, observând peisajul orașului de destinație care începea să se contureze. Degetele ei se odihneau ușor pe cotieră, comportamentul ei fiind la fel de compus ca întotdeauna. În ciuda haosului pe care Miranda îl experimenta, Ava se simțea complet în control. Fiecare pas al călătoriei se desfășurase exact așa cum anticipase și era pregătită pentru ceea ce urma. Când avionul a aterizat cu o aterizare lină, un suspin colectiv de ușurare a trecut prin cabină. Pasagerii au început să-și desfășoare centurile de siguranță și să-și recupereze bunurile din compartimentele de deasupra. Zgomotul obișnuit al foșnetului și al conversațiilor a umplut aerul, dar o subcurentă de tensiune a persistat, în special pentru Miranda, care era conștientă de prezența lui Ava și de repercusiunile iminente ale acțiunilor sale. Pe măsură ce semnul de centură de siguranță s-a stins, Ava a rămas așezată, mișcările ei fiind negrăbite. A ajuns în geantă și a scos din nou telefonul. Tastând rapid am aterizat. Fii pregătită. A băgat telefonul înapoi în geantă și a aruncat o privire spre partea din fața avionului, unde Miranda era staționată aproape de ieșire. Privirile lor s-au întâlnit pentru o clipă, iar stomacul Mirandei s-a răsucit. Ușile cabinei s-au deschis, iar aerul rece al podului de îmbarcare a început să curgă în avion. Pasagerii au ieșit într-o manieră ordonată, murmurele conversațiilor casuale amestecându-se cu zgomotul bagajelor. Miranda a stat rigidă, forțând un zâmbet pentru fiecare pasager care trecea, dar inima ei bătea repede în timp ce aștepta ca Ava să se apropie. Ava nu s-a grăbit să se alăture rândului. În schimb, a așteptat până când culoarul a fost aproape gol înainte de a se ridica, adunându-și lucrurile cu aceeași precizie calmă pe care o arătase pe parcursul zborului. Pe măsură ce se îndrepta spre ieșire, echipajul rămas, inclusiv Clara și Denis, au schimbat priviri subtile. Toată lumea părea să simtă că ceva semnificativ urma să se întâmple. Când Ava a ajuns la ieșire, Miranda s-a îndreptat, forțându-se să-i întâlnească privirea. Îți mulțumesc că ai zburat cu noi, doamna Carter, a spus Miranda, vocea ei tremurând ușor. Ava a făcut o pauză, expresia ei fiind neutră, dar ochii ei ascuțiți. Sunt sigură că vom fi în contact, a răspuns Alin, tonul ei având o greutate care a trimis un fior pe șira spinării Mirandei. Fără alte cuvinte, Ava a pășit afară din avion, lăsând-o pe Miranda înghețată pe loc. Denis s-a apropiat de ea cu precauție. Ești bine? A întrebat el, deși tonul său sugera că deja știa răspunsul. Miranda nu a răspuns. Privirea ei a rămas fixată pe ușa deschisă, ca și cum s-ar fi așteptat ca ceva sau cineva să apară. Și nu greșea. La câteva momente mai târziu, doi ofițeri de securitate în uniformă au pășit în avion,
prezența lor cerând imediat atenție. Au scanat cabina înainte de a se concentra asupra Mirandei. "Ești Miranda Scott?" a întrebat unul dintre ei. Respirația Mirandei s-a oprit. "Da," a reușit să spună, vocea ei fiind abia un șoaptă. "Trebuie să vii cu noi," a spus ofițerul ferm. "Avem câteva întrebări referitoare la un incident din acest zbor." Culoarea a dispărut din fața Mirandei pe măsură ce greutatea acțiunilor ei a căzut în sfârșit asupra ei. Denise a privit în tăcere în timp ce ofițerii o escortau afară din avion, postura ei rigidă trădând panică în creștere. Echipajul rămas a schimbat priviri neliniștite, nesigur de ceea ce urma să se întâmple. Afară, în terminal, Ava stătea aproape de poartă, telefonul în mână. Privea calm în timp ce Miranda era condusă, expresia ei fiind imposibil de citit. Mesajul pe care îl trimisese mai devreme își făcuse treaba, iar acum roțile erau complet în mișcare. Ava s-a întors și s-a îndreptat spre zona de recuperare a bagajelor, pașii ei fiind stabili și hotărâți. Nu avea nevoie să se uite înapoi. Situația era deja exact acolo unde dorea să fie. Energia agitată a terminalului de aeroport contrasta puternic cu liniștea care o cuprinsese pe Miranda în timp ce era escortată de ofițerii de securitate. Pasagerii care împărtășiseră zborul au început să se disperseze, mulți aruncând priviri curioase asupra scenei care se desfășura. Șoapte umpleau aerul, dar nimeni nu se apropia de Ava în timp ce ea se îndrepta calm spre zona de recuperare a bagajelor. Comportamentul ei rămânea compus, dar fiecare mișcare părea deliberată, de parcă era deja cu 2 pași înaintea tuturor celorlalți. În zona de reținere a securității, Miranda era așezată într-o cameră mică, sterpă, cu o masă și 2 scaune. Ofițerii care o escortaseră afară din avion stăteau aproape de ușă, expresiile lor fiind profesionale, dar severe. Mintea Mirandei se agita în timp ce încerca să pună cap la cap ce se întâmplase. Trecuse de la a fi o însoțitoare de zbor respectată la subiectul unei investigații în ceea ce părea câteva momente. Realizarea a lovit-o puternic. Aceasta nu era doar o neînțelegere. Era un răspuns calculat. Unul dintre ofițeri a vorbit, rupând tăcerea grea. "Doamnă Scott, am fost informați despre un incident implicând un pasager din clasa 1 pe zborul dumneavoastră. Echipa executivă a companiei aeriene a solicitat un raport complet al acțiunilor dumneavoastră." Miranda a înghițit greu. Gâtul ei se simțea uscat și vocea ei tremura în timp ce răspundea. "Eu nu știu despre ce este vorba. Doar îmi făceam datoria." Ofițerul l-a ridicat o sprânceană. "Conform rapoartelor pe care le-am primit, pasagerul pe care l-ați mutat din clasa 1 era Ava Carter. Ești conștientă de poziția ei?" Stomacul Mirandei s-a prăbușit și mai mult. "Eu nu am știut la început," a recunoscut ea, vocea ei fiind abia audibilă. "Am aflat doar în timpul zborului." Ofițerul s-a aplecat ușor înainte, privirea lui fiind neclintită. "Doamna Carter nu este doar un executiv de rang înalt afiliat acestei companii aeriene, ci și un acționar major. Plângerea ei a ajuns deja la Consiliu și aceștia iau foarte în serios acuzațiile de prejudecată și tratament necorespunzător." Fața Mirandei s-a făcut albă. A deschis gura pentru a răspunde, dar nu i-au ieșit cuvintele. Ofițerul a continuat, tonul lui devenind mai ferm. "Contul doamnei Carter al evenimentelor a fost documentat, iar alți pasageri au confirmat versiunea ei a poveștii. Îți oferim oportunitatea de a-ți prezenta punctul de vedere, dar să fiu clar. Această chestiune nu va fi tratată cu ușurință." Mâinile Mirandei tremurau în timp ce se agăța de marginea mesei. Voia să se apere, să-și explice acțiunile, dar cuvintele păreau goale chiar înainte de a se forma. În adâncul ei, știa că nu exista nicio justificare care să reziste sub examinare. Luase o decizie priită, o decizie care o costat mai mult decât își putea imagina. Între timp, la zona de recuperare a bagajelor, Ava stătea aproape de carusel, telefonul apăsat la ureche. Vocea ei era calmă, dar purta o notă de finalitate. "Da. Echipa de securitate a luat-o pentru interogare. Asigură-te că Consiliul revizuiește înregistrările și declarațiile. Vreau ca problema să fie rezolvată profesional, dar temeinic." A ascultat pentru un moment, dând din cap ușor în timp ce persoana de la celălalt capăt al apelului răspundea. "Mulțumesc. Și te rog să trimiți o copie a raportului final la biroul meu. Vreau să mă asigur că asta nu se mai întâmplă. Nici mie, nici altcuiva." Când a încheiat apelul, primul dintre bagaje a început să apară pe banda de transport. Ava a ajuns la valiza ei elegantă și neagră, trăgând-o fără efort.
Câțiva pasageri de pe zbor o priveau cu o combinație de curiozitate și respect nou câștigat. Nu i-a recunoscut, concentrarea ei fiind complet pe pașii următori. Terminalul era plin de haosul obișnuit al sosirilor și plecărilor, dar Ava se mișca prin el cu un sentiment de scop. Transformase un incident de prejudecată și umilință într-o oportunitate pentru responsabilitate și schimbare sistemică. Și nu era încă gata. Puterea liniștită și gândirea strategică a lui Ava stabiliseră scena pentru o răzbunare, una pe care Miranda și compania aeriană nu o vor uita prea curând. Miranda stătea în camera sterilă, respirația ei fiind superficială pe măsură ce greutatea situației apăsa asupra ei. Ofițerii i-au dat un moment să se adune, dar tăcerea din cameră părea sufocantă. Fiecare secundă care trecea făcea mai greu să-și stabilizeze nervii. În cele din urmă, a vorbit, vocea ei fiind abia un șoaptă. Nu am vrut să se întâmple asta, a început Miranda, privirea ei fugind între ofițeri. Urmam doar protocolul. Am crezut că nu aparține clasei întâi. Ofițerul cel mai apropiat de ea s-a plecat înainte, expresia lui fiind imposibil de citit. Și ce anume te-a făcut să crezi asta? Buzele Mirandei s-au deschis ca și cum ar fi vrut să răspundă, dar a eitat. Adevărul că presupunerea ei se bazase pe prejudecăți inconștiente era ceva ce nu putea să-și admită. Eu nu știu, a bâigeuit ea. Nu se comporta ca ceilalți pasageri din clasa întâi. Ofițerul l-a schimbat o privire cu partenerul său înainte de a răspunde. A nu te comporta ca ceilalți pasageri nu este o justificare pentru a muta pe cineva într-o altă secțiune, mai ales când biletul lor era valid. A încălcat vreo regulă? A încălcat vreo politică a companiei aeriene? Miranda a dat din cap, palmele ei fiind umede de transpirație. Nu, dar ofițerul a întrerupt-o. Atunci ai acționat fără motiv. Doamna Carter avea dreptul să rămână în locul pe care l-a plătit, iar acțiunile tale au pus compania aeriană într-o poziție foarte dificilă. Stomacul Mirandei s-a prăbușit pe măsură ce gravitatea cuvintelor lui se așeza asupra ei. Voia să contest, să se apere, dar faptele erau indiscutabile. Decizia ei se bazase pe nimic mai mult decât o presupunere și acum se confrunta cu consecințele. Între timp, Ava ieșise din terminal și acum stătea la marginea drumului, așteptându-și mașina. O limuzină elegantă și neagră s-a oprit, iar șoferul, îmbrăcat într-un costum elegant, a ieșit pentru a-i deschide ușa. Doamna Carter? O salută el cu un nod respectuos. Totul a fost aranjat conform instrucțiunilor tale. Mulțumesc, William, a răspuns Ava, alunecând în spatele scaunului cu aceeași grație obișnuită. Odată ce a intrat, a scos telefonul și a început să deruleze prin e-mailuri. O notificare de la Consiliul Companiei Aeriene i-a atras atenția și a deschis-o imediat. E-mailul era concis, dar clar. A conturat pașii pe care Consiliul îi va lua pentru a aborda incidentul, inclusiv o revizuire formală a politicilor de instruire ale companiei aeriene și o asigurare că acțiunile Mirandei nu vor rămâne nesancționate. Buzele lui Ava s-au curbat într-un zâmbet slab de satisfacție. Nu era interesată de răzbunare. Scopul ei era responsabilitatea și schimbarea, iar se părea că deja făcea progrese. Înapoi la aeroport, ofițerii își încheiaseră interogatoriul cu Miranda. Se pregăteau să părăsească camera, dar nu înainte de a-i livra o ultimă declarație tăioasă. Această chestiune va fi escaladată la comitetul disciplinar al companiei aeriene, a spus unul dintre ei ferm. Vei primi o notificare a deciziei lor în curând. Între timp, ești suspendată de la îndatoriri. Stomacul Mirandei s-a prăbușit pe măsură ce ofițerii au părăsit camera, lăsând-o singură cu gândurile ei. Realitatea situației ei se așeza, iar pentru prima dată, și-a dat seama cât de complet subestimase Ava Carter în acel moment. Mașina lui Ava a plecat lin de la terminal, integrându-se în fluxul de trafic. Privea pe fereastră, mintea ei fiind calmă și clară. Ziua fusese epuizantă, dar Eva simțea o profundă satisfacție știind că a rezistat și, făcând asta, a pregătit calea pentru schimbare. Telefonul ei a vibrat, întrerupându-i reveria. Era un alt mesaj de la Consiliul Companiei Aeriene, confirmând că vor efectua o revizuire completă a incidentului și vor implementa un nou program de instruire în sensibilitate pentru personalul lor. Ava a citit mesajul cu atenție înainte de a răspunde. Bine, să ne asigurăm că asta nu se mai întâmplă. Pe măsură ce orizontul orașului începea să se contureze, Ava s-a lăsat înapoi în scaun, lăsând să iasă un suflu ușor. Acest capitol se încheia, dar știa că acțiunile ei de astăzi vor avea un impact de durată asupra companiei aeriene și, spera,
asupra tuturor celor care lucrau acolo. Miranda stătea în camera mică mult după ce ofițerii plecaseră, privind în gol la masa din fața ei. Greutatea suspendării, investigația iminentă și realizarea ascuțită a ceea ce acțiunile ei cauzaseră apăsau asupra ei ca o greutate zdrobitoare. Revedea fiecare decizie pe care o luase în acea zi, fiecare moment desfăcându-i încrederea și mai mult. Ceea ce părea o judecată instinctuală mai devreme acum se simțea ca o greșeală ireversibilă. Telefonul ei a vibrat, smulgând-o din gândurile ei spirale. A eitat înainte de a-l ridica, știind că orice o aștepta pe ecran nu va fi bun. Era un mesaj de la Departamentul de Resurse Umane al companiei aeriene, scurt și formal. Miranda, te rog să fii pregătită să participi la o audiere disciplinară programată pentru mâine la ora 9 dimineața. Detalii suplimentare vor fi furnizate prin e-mail. Mâna ei tremura în timp ce citea mesajul, finalitatea acțiunilor ei devenind clară. Audierea nu era doar o formalitate. Era o șansă pentru companie să-și protejeze reputația, iar Miranda știa că era poziționată ca țap ispășitor. Voia să strige, să riposteze, dar în adâncul ei știa că nu era nimic ce ar putea spune pentru a anula daunele. Între timp, mașina lui Ava a ajuns la biroul ei, o clădire elegantă în inima orașului. A ieșit cu grație, șoferul ei ținând ușa deschisă pentru ea. În interior, asistenta ei, Maya, o întâmpina cu un zâmbet și un teanc de documente. Totul este aici, a spus Maya, întinzându-i un dosar. Revizuirea inițială a Consiliului asupra incidentului, declarațiile echipajului și schimbările planificate pentru programele de instruire. Au acționat rapid. Ava a dat din cap, expresia ei fiind gânditoare în timp ce răsfoia documentele. Știu că asta nu poate fi ascunsă sub preș, a spus ea calm. Își protejează interesele, dar este un pas în direcția corectă. Maya a eitat, apoi a vorbit cu grijă. Crezi că va riposta? Însoțitoarea de zbor, adică? Ava a făcut o pauză, gândindu-se la întrebare. Poate, a spus ea, închizând în cele din urmă dosarul. Dar nu mai este vorba despre ea. Acesta este despre sistemul care a permis cuiva ca ea să se simtă confortabil luând decizii bazate pe prejudecăți. Asta trebuie să se schimbe. Maya a dat din cap, admirația ei pentru Ava fiind evidentă. Ai avut deja un impact. Consiliul ia în serios asta datorită ție. Ava a zâmbit ușor, dar nu a spus nimic. Știa că munca nu era încă terminată. Schimbarea la nivel sistemic necesita perseverență și răbdare, iar Ava avea ambele în abundență. Înapoi la aeroport, Miranda s-a ridicat în cele din urmă, picioarele ei tremurând în timp ce părăsea camera de reținere. A evitat contactul vizual cu ofițerii și personalul aeroportului în timp ce se îndrepta spre ieșirea pentru angajați. Călătoria spre mașina ei părea o plimbare a rușinii, uniforma ei fiind un memento aspru al carierei care acum atârna de un fir. Stând în mașina ei, Miranda se uita la volan, mintea ei alergând. Își petrecuse ani de zile construind o reputație ca o însoțitoare de zbor capabilă și dedicată, iar acum totul se destrăma. Se gândea la Ava calmă, compusă și intangibilă. Realizarea a lovit-o pe Miranda ca o lovitură. Ava nu pierduse niciodată controlul asupra situației. Ea fusese la cârma din momentul în care Miranda a făcut prima greșeală. Pentru prima dată, Miranda s-a lăsat să simtă ceva diferit de furie sau frustrare. O regret profund și sfâșietor s-a așezat în pieptul ei. Subestimase pe Ava Carter, nu doar ca pasager, ci ca persoană. Și acum plătea prețul. Pe măsură ce Miranda se îndepărta de aeroport, Ava stătea în biroul ei, revizuind documentele pe care Maya îi le dăduse. Telefonul ei a vibrat din nou, de data aceasta cu un mesaj de la CEO-ul companiei aeriene, solicitând o întâlnire personală pentru a discuta incidentul și pașii următori. Ava a tastat un răspuns scurt. Voi face timp mâine. Să ne asigurăm că acest lucru este rezolvat corespunzător. A pus telefonul jos și s-a lăsat înapoi în scaun, mintea ei deja îndreptându-se spre viitor. Evenimentele din acea zi fuseseră epuizante, dar Ava știa că au deschis o ușă. O oportunitate de a remodela cultura unei întregi organizații. Și pentru Ava, aceasta era o luptă demnă de dus. Soarele de dimineață se revărsa prin jaluzele în biroul Avei, aruncând umbre lungi pe biroul ei în timp ce se pregătea pentru întâlnirea cu CEO-ul companiei aeriene. Petrecuse noaptea revizuind documente, redactând declarații și luând în considerare implicațiile mai ample ale incidentului. Pentru Ava, nu era vorba doar despre abordarea experienței sale personale. Era vorba despre stabilirea unui precedent conform căruia nimeni,
indiferent de poziția sau fundalul său, nu ar trebui să facă față unui astfel de tratament. La exact 10 dimineața, asistenta ei, Maya, l-a însoțit pe CEO, Richard Hale, în cameră. Era un bărbat înalt, impunător, în vârsta de aproape 50 de ani, cu părul cărunt și o atitudine rafinată. În ciuda exteriorului său încrezător, exista o tensiune vizibilă în mișcările sale în timp ce își întindea mâna către avați, doamnă Carter. Vă mulțumesc că ați acceptat să ne întâlnim cu un preaviz atât de scurt, a început Richard, tonul său fiind atent măsurat. Ava i-a strâns mâna, expresia ei fiind calmă, dar fermă. Apreciez că luați situația în serios. Domnule Hale, vă rog să luați loc. Richard s-a așezat în fața ei, ajustându-și cravata în timp ce începea să vorbească. În primul rând, permiteți-mi să ne exprim cele mai profunde scuze pentru ceea ce s-a întâmplat în zborul dumneavoastră. A fost complet inacceptabil și suntem angajați să ne asigurăm că astfel de incidente nu se vor mai repeta. Ava a dat din cap, privirea ei fiind neclintită. Mă bucur să aud asta. Cu toate acestea, scuzele singure nu vor rezolva problemele fundamentale. Nu este vorba doar despre un însoțitor de zbor care a luat o decizie proastă. Este vorba despre mediul care a permis-o să se simtă justificată în acea decizie. Fața lui Richard s-a strâns ușor, dar a dat din cap în semn de acord. Aveți perfectă dreptate. De aceea, am început deja o revizuire completă a politicilor și programelor noastre de formare. Implementăm formare obligatorie în ceea ce privește sensibilitatea și prejudecățile pentru tot personalul și vom revizui procesele noastre interne de raportare pentru a ne asigura o mai bună responsabilitate. Ava s-a lăsat înapoi în scaun, studiindu-le pentru un moment. Este un început, a spus ea, dar nu este suficient. Vreau un calendar detaliat pentru aceste schimbări, precum și actualizări regulate privind progresul lor, și mă aștept să văd rezultate măsurabile. Richard a eitat puțin înainte de a da din cap. Desigur. Vă vom oferi tot ce aveți nevoie. Ava a lăsat un zâmbet mic să-i traverseze buzele. Bine e să ne asigurăm că aceasta devine un punct de cotitură pentru organizația dumneavoastră, nu doar o corectare unică. Întâlnirea a continuat timp de încă o oră, Ava expunându-și așteptările, iar Richard luând note cu atenție. La final, exista un sentiment clar de scop în cameră. Pe măsură ce Richard s-a ridicat să plece, și-a întins din nou mâna. De data aceasta, în privirea lui era un respect sincer. Vă mulțumesc că ne-ați ținut responsabili, a spus el. Vom face acest lucru corect. Ava i-a strâns mâna ferm. Voi ține la asta. Pe măsură ce Richard a plecat, Maya a intrat în cameră, ochii ei strălucind de curiozitate. Cum a decurs? Ava a exhalat, un amestec de ușurare și determinare în vocea ei. A decurs bine. Dar aceasta este doar începutul. În timp ce întâlnirea Avei progresează, Miranda stătea în sala de conferințe sterilă de la sediul companiei aeriene, așteptând să înceapă audierea ei disciplinară. Greutatea suspendării ei plutea deasupra ei ca un nor întunecat, iar tăcerea camerei amplifica anxietatea ei crescândă. O grămadă de hârtii se afla în fața ei, fiecare detaliind acțiunile sale în timpul zborului și plângerile ulterioare depuse de Ava Carter. Ușa s-a deschis și un panel de 3 executivi seniori ai companiei aeriene a intrat, expresiile lor fiind neutre, dar ferme. Una dintre ele, o femeie cu trăsături ascuțite și o aură de autoritate, a vorbit prima. Doamnă Scott, vă mulțumim că ați venit. Suntem aici pentru a discuta incidentul care a avut loc în zborul 287 și acuzațiile aduse împotriva dumneavoastră. Miranda a dat din cap slab, gâtul ei fiind uscat. Înțeleg, a spus ea, vocea ei fiind abia un șoaptă. Executivii au început să revizuiască cronologia evenimentelor, cerându-i Mirandei să ofere relatarea ei despre ceea ce s-a întâmplat. A încercat să-și explice acțiunile, dar cuvintele ei păreau goale chiar și pentru propriile ei urechi. Am crezut că ar fi putut fi în locul greșit, a spus Miranda la un moment dat, vocea ei ezitând. Încercam doar să urmez protocolul. Executivul cu trăsături ascuțite a ridicat o sprânceană. Protocol? Conform înregistrărilor noastre, doamna Carter a prezentat un bilet valid de primă clasă. La ce moment ați verificat acest lucru înainte de a-i cere să se mute? Miranda a eitat, palmele ei fiind umede. Eu nu am verificat, a recunoscut ea. În cele din urmă, camera a căzut în tăcere, greutatea recunoașterii ei plutind în aer. Un alt executiv, un bărbat de vârstă mijlocie cu ochelari, s-a plecat înainte. Doamnă Scott,
Compania aeriană are o politică de zero toleranță pentru discriminare. Acțiunile dumneavoastră nu doar că au încălcat această politică, dar au pus în pericol și reputația noastră. Înțelegeți gravitatea acestei situații? Miranda a dat din cap încet, inima ei scufundându-se. Înțeleg. Panelul a continuat să o interogheze, tonul lor fiind profesional, dar necruțător. La finalul audierii, Miranda se simțea complet învinsă. Decizia finală urma să-i fie comunicată în scris, dar rezultatul era deja clar în mintea ei. Cariera ei cu compania aeriană era terminată. Pe măsură ce Miranda a părăsit camera, nu se putea abține să nu se gândească la Ava, femeia calmă care își menținuse demnitatea chiar și atunci când Miranda i-o luase. Pentru prima dată, Miranda a simțit întreaga greutate a acțiunilor sale. Nu doar impactul asupra carierei sale, ci și asupra persoanei pe care a nedreptățit-o. Și, cu toate că dorea să dea vina pe sistem sau pe instinctele ei, știa adevărul. Făcuse o alegere și acum se confrunta cu consecințele. Ava stătea în biroul ei mai târziu în acea după-amiază, sorbind o ceașcă de ceai în timp ce revizuia un e-mail de la Consiliul Companiei Aeriene. Tonul e-mailului era clar. Erau dornici să-și demonstreze angajamentul față de reformă. Atașat era un calendar al schimbărilor planificate pe care Ava le ceruse, inclusiv desfășurarea programelor de formare obligatorii și revizuirile proceselor lor de gestionare a plângerilor. Era o victorie mică, dar semnificativă, iar Ava și-a permis un moment de satisfacție. Telefonul ei a vibrat, atrăgându-i atenția de la ecran. Era un mesaj de la Maya: Miranda Scott a fost oficial concediată. Am crezut că vrei să știi. Ava a pus încet ceasca jos, privind mesajul. Nu i-a adus bucurie, nici nu a simțit că este o adevărată rezolvare. Ava nu era răzbunătoare din fire și știa că concedierea Mirandei era doar un simptom al problemei mai mari. Totuși, era un pas necesar, o recunoaștere că acțiunile aveau consecințe. S-a lăsat înapoi în scaun, reflectând asupra vârtejului de evenimente din ultimele 24 de ore. Decizia ei de a acționa decisiv fusese determinată de mai mult decât o simplă ofensă personală. Era vorba despre a stabili un exemplu, nu doar pentru compania aeriană, ci pentru oricine s-ar putea afla în poziția ei. Ava a ridicat telefonul și a tastat un răspuns rapid pentru Maya. Mulțumesc că mi-ai spus. Să ne concentrăm în continuare pe imaginea de ansamblu. Miranda stătea în apartamentul ei mic în acea seară, notificarea de concediere de la compania aeriană odihnindu-se pe masă în fața ei. Petrecuse ore întregi reanalizând audierea în mintea ei, sperând să găsească vreo justificare pentru acțiunile sale, dar nu era niciuna. Realitatea era aspră și ineluctabilă. Presupunerile ei, înrădăcinate în prejudecăți, îi costaseră totul. Prietenii și familia ei începuseră să o contacteze, mesajele lor fiind pline de un amestec de simpatie și judecată. Miranda nu se putea aduce să răspundă. Se simțea izolată, prinsă sub greutatea greșelilor sale. Ani de zile, se mândrise cu faptul că era o profesionistă competentă, cineva care respecta regulile și își făcea treaba bine. Dar acum, totul părea lipsit de sens. A deschis televizorul, sperând să se distragă, dar primul lucru pe care l-a văzut a fost un segment de știri despre prejudecăți la locul de muncă. Era ca și cum universul era hotărât să o facă să se confrunte cu acțiunile sale. Segmentul a prezentat un scurt interviu cu Ava Carter, care a vorbit elocvent despre importanța schimbării sistemice și a responsabilizării organizațiilor. Miranda a privit ecranul, pieptul ei strângându-se. Atitudinea calmă a Avei și cuvintele articulate stăteau în contrast izbitor cu tumultul din interiorul Mirandei. Pentru prima dată, a văzut-o pe Ava nu ca pe o adversară, ci ca pe cineva care avea tot dreptul să ceară mai mult pentru ea însăși și pentru ceilalți. Oprind televizorul, Miranda a stat în tăcere. Știa că nu putea să dezvăluie ce făcuse, dar poate, doar poate, ar putea învăța din asta. A întins mâna spre laptopul ei și a început să scrie un e-mail. Era adresat Consiliului Companiei Aeriene, dar concentrarea ei nu era pe apărarea sa. În schimb, a scris o scuză sinceră, nu doar pentru Ava, ci pentru toți cei pe care acțiunile ei îi afectaseră. Pentru prima dată în zile, Miranda a simțit o fărâmă de claritate. Nu putea schimba trecutul, dar putea alege cum să meargă mai departe. Săptămâna următoare, Ava a primit un e-mail neașteptat. A fost redirecționat către ea de Consiliul Companiei Aeriene cu subiectul scuză din partea fostului personal. Curioasă, a deschis e-mailul și a început să citească. Mesajul era de la Miranda Scott și începea cu o simplă recunoaștere a greșelilor sale. Doamnă Carter,
Vă datorez o scuză. Acțiunile mele în acel zbor au fost inacceptabile. Am acționat pe baza presupunerilor în loc de fapte și nu am reușit să vă văd pentru cine sunteți, un pasager valoros și, mai important, o persoană care merita respect. Comportamentul meu a reflectat prost nu doar asupra mea, ci și asupra companiei aeriene în ansamblu. Pentru asta, îmi pare sincer rău. Ava a citit e-mailul cu atenție, observând tonul de sinceritate. Miranda a continuat să explice cum urmările incidentului o forțaseră să reflecteze profund asupra acțiunilor sale și asupra consecințelor acestora. A recunoscut prejudecățile sale și și-a exprimat intenția de a se educa și de a deveni o persoană mai bună. Această experiență a fost umilitoare și am ajuns să înțeleg că schimbările pe care le susțineți sunt disperat necesare, nu doar în această companie aeriană, ci pretutindeni. Sper că acțiunile mele, deși greșite, pot servi ca un exemplu al a ceea ce trebuie să se schimbe. Sunt angajată să învăț și să nu repet niciodată o astfel de greșeală. Vă mulțumesc că mi-ați ținut responsabilă. Ava s-a lăsat înapoi în scaun după ce a terminat de citit e-mailul, gândurile ei fiind învălmășite. Nu era naivă, știa că oamenii se scuză adesea pentru a diminua greutatea vinovăției lor sau pentru a-și salva reputația. Dar ceva în cuvintele Mirandei părea autentic, iar Ava nu putea ignora asta. A ezitat pentru un moment înainte de a redacta un răspuns scurt. Vă mulțumesc pentru mesajul dumneavoastră. Responsabilitatea este primul pas spre creștere. Sper să continuați pe acest drum și să folosiți această experiență pentru a crea o schimbare pozitivă în viitor. Apăsând pe trimite, Ava a închis laptopul și a privit pe fereastră. Pentru ea, incidentul nu era doar despre justiția personală. Era despre crearea unui efect de undă. Și, deși scuzele Mirandei nu ștergeau ceea ce se întâmplase, sugerau posibilitatea schimbării. Era un pas mic, dar Ava știa că chiar și pașii mici pot duce la ceva mai mare. Săptămânile au trecut, iar efectele de undă ale incidentului din zborul 287 începeau să se facă simțite. Compania aeriană a desfășurat prima serie de sesiuni de formare obligatorie în ceea ce privește sensibilitatea și prejudecățile pentru tot personalul, o mișcare care a fost anunțată public împreună cu o declarație de responsabilitate. Rolul Avei în promovarea acestor schimbări a fost evidențiat subtil, dar respectuos în anunț, poziționând-o nu ca pe o antagonistă, ci ca pe un catalizator pentru progres. Schimbările au stârnit conversații în întreaga industrie a aviației. Alte companii aeriene au început să-și revizuiască politicile, iar câteva au contactat-o direct pe Ava pentru îndrumare. Ea a refuzat majoritatea ofertelor, concentrându-se în schimb pe asigurarea că eforturile sale cu această companie erau complet realizate. Munca ei nu era despre recunoașteri personale, era despre crearea unui impact durabil. Într-o după-amiază, Ava s-a regăsit din nou la aeroport, pregătindu-se să se îmbarce într-un zbor pentru o întâlnire de afaceri. Pe măsură ce se apropia de poartă, a observat o schimbare subtilă în modul în care personalul interacționa cu pasagerii. Zâmbetele erau sincere, iar fiecare întrebare era răspunsă cu răbdare și grijă. Nu era perfect, niciun sistem nu era. Dar era mai bine. Și acesta era un început. Când Ava a ajuns la poartă, agentul a recunoscut-o imediat. Doamnă Carter, bun venit înapoi. V-am îmbunătățit locul ca un semn de apreciere pentru sprijinul dumneavoastră continuu, au spus ei călduros. Ava a zâmbit, apreciind gestul, dar l-a respins politicos. E foarte drăguț din partea dumneavoastră, dar mă simt bine unde sunt, a răspuns ea. Încrederea și umilința ei s-au combinat, ca întotdeauna, într-un mod care atrăgea respect fără a-l cere. Pe măsură ce s-a îmbarcat în avion, Ava a observat schimbări subtile în modul în care echipajul se comporta. Păreau mai atenți, mai implicați cu pasagerii. S-a așezat liniștită, observând fluxul cabinei în timp ce oamenii se așezau pe scaune. O tânără se străduia să găsească loc pentru geanta ei în compartimentul de deasupra. Aproape instinctiv, un însoțitor de zbor a intervenit pentru a o ajuta, tonul lor fiind cald și liniștitor. Asta i-a amintit Avei de Clara. Singura însoțitoare din timpul încercării ei care îi arătase bunătate, Ava se asigurase că profesionalismul Clarei a fost evidențiat în discuțiile cu Consiliul, iar Clara fusese promovată între timp într-un rol superior. Ava a zărit-o aproape de fața cabinei, supervizând procesul de îmbarcare cu o atitudine constantă și încrezătoare. Clara i-a prins privirea Avei și a zâmbit, o privire de recunoștință trecând între ele. Ava a dat din cap înapoi subtil, o recunoaștere tăcută a respectului împărtășit. Erau momente ca acestea care îi aminteau Avei de ce a împins atât de tare pentru schimbare. Gesturile mici,
multiplicate în timp, ar putea transforma o întreagă cultură. Pe măsură ce avionul decola, Ava s-a lăsat înapoi în scaun, reflectând asupra călătoriei pe care o făcuse. Nu doar zborul, ci tot ce a urmat. S-a gândit la scuzele Mirandei, reformele sistemice și mesajele de sprijin pe care le primise de la străini care au auzit povestea ei. Era umilitor și împuternicitor în același timp. Undeva în altă parte a orașului, Miranda își începea și ea propria călătorie. Luase un loc de muncă la o organizație non-profit dedicată diversității și incluziunii la locul de muncă, folosindu-și experiența ca studiu de caz pentru schimbare. Nu era un drum ușor, iar Miranda știa că avea multe de dovedit, dar îi oferea un sentiment de scop pe care nu-l mai simțise înainte. Pentru prima dată în viața ei, privea dincolo de sine, hotărâtă să contribuie la ceva mai mare. Pe măsură ce avionul zbura la 30.000 de picioare, Ava a scos caietul. Răsfoind la o pagină goală, a scris o singură linie. Schimbarea începe cu responsabilitatea, dar prosperă prin perseverență. Închizând caietul, și-a permis un moment rar de liniște. Privea pe fereastră la întinderea nesfârșită a norilor, știind că lupta nu s-a terminat. Mai era atât de mult de lucru de făcut. Dar, în timp ce privea cerul întinzându-se nesfârșit înaintea ei, Ava a simțit ceva ce nu se așteptase. Speranță. Evenimentele acelui zbor fuseseră dureroase, dar au stârnit ceva mult mai mare decât ea. Și în acel moment, Ava a știut cu o certitudine liniștită că cerul nu era limita. Era doar începutul.